Deci astăzi cred că știți ce vom juca, nu? Shareware 3D Shareware ne vom juca. Ok. Hai că văd că se generează harta. Și să vedeți la ce mă refer practic. Deci, Doamne, e cam laghy. Hai că prima dată când eu m-am jucat pe versiunea asta, nu așa arătau itemele. Ce, Doamne, nu mă joc niciodată pe versiunea asta. Glumesc. Și presupun că ați mai văzut. Stați. Voi vedeți că eu, practic, efectiv, am un outline de dirt. Și de ce barrel-urile astea iau foc? Ca tare chiar e posibil. Și încă ce? Of, Doamne. Enter. Ce, Doamne? Deci, efectiv, ea previes în bara asta de jos, efectiv, eu îs și îmi scrie armură 0. Hai că 0. Hai că tot e 0. Efectiv, uite-te și tu că am niște pantaloni pe mine. Gata, armură 10. Deci, 100 din 100 viață, Doamne, ce sparg. Bă, bune, bă, da, eu tot nu înțeleg. Hai că am făcut deja rost de mare. Băi, efectiv, cum merge asta? Efectiv, am făcut rost deja de armură. 55 armură, Doamne. Doamne. Dar nu pot să cred ce cu versiunea asta. Dacă îți faci o casă de dirt aici, ești banat. Am auzit asta de la Mojang. Glumesc. Am făcut și o glumă. Da. Știu chestiile astea. Slowness? Wow. Cred că o să fie de folos pentru mai târziu. Și noroc că eu am și din asta de... Nimic. Bine, nu. Ok, hai că mai o să mai umblu prin astea. Am găsit deja din asta e diamant. Hai că 3 chest plate-uri. Hai că da, două cheițe din astea. Ok. O să-mi pun asta. Și vă vine să credeți că asta are asta? Ia, dacă îi punem așa. Nu merge pe versiunea asta, Doamne. Bine, și chestia asta e ce plutește, dar eu de ce întâi încep să sparg? Wow! Asta e de poison? Tot cred că o să fie de folos. Bune, mă, nu mai am nevoie de ăștia, că am. Hai că ăștia arată normal, că zici că au ținut dietă direct. Hai că arată bine. Dar eu de ce încep să sparg asta? Unbreaking protection. Projectile protection. Asta poate să cumva se sparge? Da, se sparge. Am făcut rost de un barrel, ura! Ăsta a fost scopul videoului. Glumeam. Bă, bune, dacă nu bara, ea e normală. Mă iei la mișto. Yellow key, deja. Bine, mă. Tot projectile protection. Hai că ăsta
Tocmai mi-am cheltuit aia. Hai că... Aici nici nu pot să-l pun așa din țapă. Ba da. Bă, acum am realizat. Putem să avem 2 chestplate-uri din astea. Hai că putem să avem dacă e... ăsta are feeder falling? Nu. Nu, asta nu a fost efectul la feeder falling. Bine, hai să... Încă una de poison, dar asta e 5, asta e de... PVC! Mii! Băi, eu știu arcul, eu știu că... Next disc, mă iei la mișto. Dar ce are, bă? Dacă am o săgeată, pot să o multiplic în 3. Deci, o săgeată egal toate săgețile de pe planeta Pământ. Ești nebun. Bun, de aici. Projectile protection. Nu. Bă, bune, bă, am 3 lingering potions. Ok, am deschis-o. Deci, diamond... Nu, lasă. De asta mă tem să vin la de-astea în mijlocul apei, că pot să mor, efectiv. Instant damage. Și de ce poțiune așa, Doamne? Nu, e pe aia. O, da, asta e bună. Cred că o să o țin aici. Sharpness, Fire, Aspect și Knockback. Bă, bune, mă. Eu n-am făcut rost de resurse și deja sunt așa de bun. În 7 minute. Abia, crezi-mă. E al 7-lea minut. Hai că așa de bun să arate textura squidului. Hai că... Alo, ăștia de Amojing, ați uitat textura squidului. Hai că nu mi-a dat nimic squidul meu. Doamne. Bă, dar enchantul ăsta e așa... Iar asta, dar ce, Doamne, ce vine așa? O, da. Hai că BFC-ul meu e bun, rău. Și da. Dai. Doi mărere, hai că a dat cu 1 miliard de săgeți în loc să dai cu una. Stai. Hai că comenzile aici stricate bine rău. Stai, stați așa. This demo will last 5 game days. Do your best. LOL. Wow. Ce tare. Da, bun. Am breaking protection, mă, e la mișto. Da. Bă, bune, bă, eu tot nu înțeleg ce-i cu 3D serverul ăsta. Încă ceva. Dacă te uita prin foarte multe din astea, este o șansă de, dacă nu greșesc, wow, deci este o șansă foarte mică de să-ți dea acest crossbow, dar este una și mai mică să fie o poțiune de nimic gen. Știți așa o chestie? Păi aia este poțiunea la care mă refer. Protection 2, dar ce, Doamne, ce toate sunt așa de ieftine, gen. Hai că, pe bune, mă, măcar dă-mi și mie niște pantaloni din... Stați. Am văzut undeva o cască. Și dacă o voi lua, o să fiu full diamond. Din chestul ăsta am mai luat.
Dar de ce mi-aruncă ce... Stai. Bă, un stack plin de săgeți aici este 11. Ați văzut? Hai că avem săgeți infinite dacă e... Bă, bune, mă. What? E imposibil ca tare. Asta e versiunea înregistrată? Ce, Doamne, atunci de ce eu fac un video? Cred că nu despre asta e vorba. Iar un BFC. Bă, ăsta are multe și o 10. Wow. Ăsta are, stai, ăsta are 6. Ăsta tot are 6. Doamne, iar avem invitat special. Și ăsta are 10. Da? Atunci, hai că folosesc pe ăsta 10. Revin într-o secundă. Bine, mă scuzați. Să faci seara fără în 2 secunde. Mă rog. Hai să ne testăm arcul ăsta. Și... chiar parcă dă mai multe săgeți. Bune, nu am Optifine-ul pornit, deci va trebui să-i luăm sabia. Că știu că pe versiunea asta, eu m-am jucat odată pe versiunea asta, o scroll chiar se face foarte întuneric. Deci ne trebuie sabia noastră superbă, cu sharpness 2, fire rasp și knockback. Asta încă e bine. Hai că... Wow! Aici când îți iei damage, efectiv, tu nu poți să sari în timpul damage-ului. N-ai niciun cooldown, damage-ul, dar zic și eu. Ce? Voi vedeți că acolo e roșu? Păi, eu efectiv doar am apăsat pe spațiu și aici hai să-i de enter. Hai că la cât de proști să ăștia, nu mă mai joc pe 3D Shower. Nu, ca tare era doar dări din ăla. Stai. Nu contează. Bă, pure, hai, e imposibil. Am uitat de poțiunile astea. Și pe FC-ul nostru tot e bun. Bă, care erau șanse să găsesc așa un cave? Destul de mari. Dar tot. Nu, n-ați fac. Oricum, las că am fugit. Măcar... Nu pot să fac și eu. Un comment. Dar de ce? De ce? Ia stai. Ok, nimica. Bă, bune, mă, n-am pus pe dificultatea peaceful deloc, ați văzut. Eu am început video-ul cu totul. De la început, efectiv. Hai că am direct 2 stick-uri de săgeți pentru versiunea asta. Am 2 stick-uri de săgeți pentru versiunea asta. Bă, bune, mă, eu... Tata, chiar nu am 2 stick-uri de săgeți. Crezi-mă, eu nu am 2 stick-uri de săgeți. Am reușit să scrie 64 sau 16. Așa este un stack normal în versiunea noastră de Minecraft. De prin 1.16 sau chiar 1.12. Sharpness și knockback, care erau șanse să mai găsesc încă o să... De poțiunea asta eu vă ziceam, uncraftable potion. Bă...
natele, pe bune, mă. Hai că... Iar asta, Doamne. Mă scuzați, dar pe bune, că ai cam 60 de FPS-uri. Da, pe bune, hai că am 13 entități din 41 sau ce. Nu contează. Of, mă iei la mișto, bă, bune, bă. Bine. Hai că... Of, iar ăsta! Of, Doamne. Hai că îmi face screenshot, n-am zis screenshot. Dar întâi... Of. Mă iei la mișto. Nu pot să aflu coordonatele. Bă, bure, văd! Doamne... F3 Shift... Nimic. Iar îți da pe bure, mă, dar ce... Hai că da. Da, pe bune. Cum am făcut rost de această poțiune? Doar pe 3D Shareware. Uite acum. Haideți să ne ducem pe 1,19. Hai, să o facem. Hai că am închis asta. Am ajuns la desktop și așteptați-mă. Am Minecraft Launcher-ul, 3D Shareware 1,19 Play. Așteptați-mă, îmi pare rău că tot e ecranul negru, dar fac și de bă, ok? Și cred că acum o să-mi deschidă. Ok, mi-a deschis Minecraft 1,19. Bine. Și mă scuzați, am mult prea multe luni, dar știu, deci pe prima lume, care se numește Mojang Presents, efectiv. Și așteptăm puțin. Și imediat o să se facă lumea. Păi, n-a fost greu. Uite acum că suntem aici. Cât de prost eu sunt. A, bune, bă, dar cât de prost eu sunt. Hai că-s prost, tare rău de tot. Af, Doamne. Bine, eu nu vreau să-i dau save în quit to title, eu vreau... avea difficulty peaceful lock? Dar, pe bune, eu n-am pus setarea asta, credeți-mă. Deci, efectiv, eu aici am găsit-o. Ia prins. Uncraftable potion. Hai că sunt 1.000.000 de-a lungul mării, efectiv. Uite-te și tu. Dacă mai găsim una, suntem cei mai norocoși oameni de pe pământ, efectiv. Bă, da, uite-te și tu. E imposibil, practic, să enchantezi asta, un crossbow, cu multi-shot așa de mare. Că tare e posibil. Crezi-mă, asta e imposibil. Bă, barrel-urile astea, în cauza că nu s-au loadat, doar cei deschise mai iau iteme. Hai că mă iei la mișto, normal că te iau. Ce? Stați. Ok, sau ce?
Dar uite acum, dacă vom deschide în 1,21. Hai că fac asta. Of, Doamne. Hai că mi-am închis și la un ceru. Hai că numărul 1. Păi, cred că rezolvăm imediat. Gata, este? Și Leicester 3 Lace, 1,21,1 e ultima. Credeți-mă. Până când, adică versiunea asta. Și îmi pare rău că ecranul la voi e negru, dar doar așteptați. Pe bune. Chiar mă scuzați. Gata. S-a deschis. Și? Bun. A apărut Single Player Motion Presents. Merge! A schimbat textura în apă? De fapt, cred că are logică totuși. De fapt, Uncraftable Potion nu are efecte. Dar de fapt pare efectuoase, adică nimic. Și stați, aici eu aveam niște iteme. O, da. Nu dai cu versiunea asta, pă, bune. Și... Cum? Domnule, poți staca? Cum? Ia stați. Open to LAN. Creative. Bine. Nu, în chat. Capitol clip. Ui! Hai că am înnebunit de tot. Hai că da. Dar credeți-mă, care erau șansele? Efectiv, sunt foarte mici șanse să găsești chestia asta. Un Uncraftable Potion îl găsești odată la 1.000.000 de barrel-uri. De fapt, nu. Dar la fel și cu asta. Hai că am dat unele încerc de nu se văd. Wow! Păi chiar tare, nu dai cu 3D shareware. Bine, mă. Tare. Și știu că nu v-am zis la început de video. Stați. Ok, mi s-a părut că mi s-au scos enchanturile. E că efectiv, uitați-vă. Practic s-au scos enchanturile parcă, dar nu, dacă te uitau de aproape, nu. Dar de foarte aproape. Cumva încă sunt. Dar știu că nu v-am zis, dar mi-aș dori, de fapt acum m-am gândit, să facem cumva un fel de mai multe videouri legate, pentru că a început școala. Adică mi-aș dori să vă urez un an școlar fericit și totuși, cu ocazia că a venit înapoi școala, am decis să... Da, acum, bine, ați înțeles. Deci trecem la următorul video, doar dacă nu mi se va bubui ecranul. Mai bine zis, n-am idei. Of, Doamne, chiar glumesc, hai că și pe mine mă doare capul. Chiar eu am glumit cu asta, că... serios. Ok, hai că totuși să ne la următorul video, dar întâi să scăpăm de asta. Bun că t-am scăpat, Doamne, eu chiar am glumit cu chestia asta. Ok, trecem la următorul. Și nu le veți găsi pe canal, adică însă așa... unite într-unul, dar nu găsești altul pe canal. Nici pe celelalte, nici pe al doilea, nici pe al treilea, dar tot, la de obicei,
nu prea fac videouri, deci... Ce? Eu, cum de nu mi-au damage? Uitați-vă acolo jos, la bara mea. Nu mi-am luat pic de ce... Scuzați, văd ceva acolo la cer. Dar ce, Doamne? Știi ce? Ce? Oh, cred că îmi spui. Hai că... Pă bune, nu mi-a dat niciun efect, dar... Da. De efectiv, uitați-vă și voi ce este peste mare. Asta se întâmplă dacă ești pe Daily Server și te muți pe ultima versiune. Stați. Bă, bune, mă. Bine. Asta e. Stați. Ok. Ui! Bă, bune, mă, s-o trăvi și în apă. Bine, mă. Bine, am pierdut prea mult timp, dar întâi... Bine, mă scuzați. Hai că trecem la următorul video. Deja că am pierdut prea mult timp, efectiv. Deci trecem la următorul. Ok. Am trecut destul timp, dar tot... da, mă gândeam deja să ne jucăm pe Minecraft Legends astăzi. Doamne, stați... Pe pure, mă. Doamne, cred că va trebui să răunem. Of. Stați. Bine, lăsăm așa. Știu că nu care de ecranul, dar tot. Hai să lăsăm așa. Oricum. Hai că... Ok, să-i dăm play. Un milion offline. Hai că limbi pe prostul ăsta. No. Hai, start online game. De fapt, până și la mine nu-i normal. Și efectiv nu te miști cu WASD, dar efectiv tu te miști cu mouse-ul. Efectiv trebuie să ții apăsat undeva. Oricum. Tot ne-am jucat. Deci, la tower. Hai că prietenul meu a zis că ăsta e direct un YouTuber. Hai că îi dau continue. Să înțeleg. Oh, lol. Și o să iei până de la 11. Lol, ce trău. Oh, bine. Deci, hai. Floor 11. Boss floor. Haide, măi la mișto. Totodată am trecut. Sigur, mai pot încă o dată. Și știu unde va sta. Nu, ăsta nu e la care eu îl știam. Eu îl știam ca cauldronul magic. Nu. Hai că cât de cât tot bine că eu am niște din astea. Hai că bine rău de tot. Ba bune, mă, nu. Retragerea. Nu. Oh, nu bombe. Orice, dar nu bombe. Fugi. Hai că avem 2 din ăștia. Avem 2 boși. Hai că aici trebuie să am grijă mare. Haide, mă, iei la mișto. Hai că da. Nu, fugi. Fugi. Hai că mai pot să-i dau revive de 0 ori, deci...
Of, eu am dat pe minele astea, deci... Nu! Nu. Păi, cred că nu era totuși o idee prea bună aici să fim. Las că nu-i problemă. Hai că revine. Chiar că nu era cea mai bună idee să mă duc acolo. Stați. Iertați-mă, mi-am făcut full screen. Chiar nu vreau să o deranjez, dar tot. O storage chest, n-avem nimică. Ciudat. Păi, asta e. Păi, eu nu vreau pe armor. Hai că... Și s-a blocat ecranul. Hai că... Doamne. Gata. Sper că mă auzeați. Dacă nu, nebune, este tot ok. Las că merge. Doamne. Pă, bune. Ok. Asta eu o am. Hai să iau asta. Ok. Și uite acum să înțeleg că vin la inventar, cosmetics, caca, luat și este un keyprint pe care să fac asta. Oh. Da, nu-i problemă. Am deschis inventarul lejer. Ai, a dat. Hai că... Bine, nu? Nu aici vreau. Am frenzy pe fă. Ha? Wow! Nu știam! Pe L tragi cu arcul. Ce? Wow! Și dacă ți-ai apăsat, tragi cu arcul. Ui! Wow! Imposibil! Am descoperit un mare secret aici. Uletul pe V? Hai că... Imposibil! Ce keyprint face asta? Ce? Doamne, eu n-am vrut aici. Bă, da, am vrut la Adventure Hub. Da, bă, bune. Ai, că da. Smaralde. O să pare a fi premium. Smaralde. 1500. Ce tare. Ce asta? Cat face. What the? Ia prins. Ui! A căzut 1 milion de mățe pe mine. Hai că un iapure direct. Nu. Hai că... Nu. Hai că sunt bine nebunit. Ce doamne e asta? Hai că numărul 1. Hai că dacă ducea pași 954. Turtle Shell. Paw Prints. Hai că... Ăsta s-a plictisit bine rău. Nici vorbă. Ok, hai. Hai că... Din nou. Și dacă mă duc aici, efectiv, uitați-vă. Dar cred că avem niște noroc. Treetop Tangle, Rounded of Gales, Louder Dimensions, like Echoing Void, da. Hai că mă duc la mainland.
Of, Doamne! Ai cât nici nu pot să mă duc la Stronghold. Cred că știu ce nevoie I'm for the... Hai că mai pot să vorbesc și eu. Pă bune. Ok, să vedem la misiuni. Stați. Pă bune, bă. Doamne, să get so impressed, să mai skeptica Ion. Treat of Tangle, Grounded of Gales. Ia stați, la Treat of Tangle. Nu pot să mă duc, efectiv, uite-te și tu. Hai să vedem. Pumpkin Pasture, să mai arăt la început. Hai că da. Bine, posibil am pierdut ceva timp asta, dar cred că... Păi cred că să facem Cacticaion. Putem să-l facem. Da chiar, e ușor rău. Eu nu am nevoie de asta. Power the Beacon. Stați. A, nu. Lasă. Bărbați, ce mai faceți? Sunteți proști și tu ești. N-am zis de o oaie proastă, dar voi sunteți proști și tu ești. Și tu prost, nu te mai văd pe aici. Te rog, nu te mai văd pe aici. Să nu vă mai văd. Vă rog, plecați. Mai bine. Trebuie să vă verific cutia poștală, pentru că sunteți mari proști. Ți-a verificat poștea poștală grădinița? Hai că poștea poștală dacă e. Ți-a verificat coștia poștală? Hai că nu mai știu să vorbesc deloc. Papa grădinița, hai că numărul 1 pe idei. Ai verificat cutia poștală la toți, nu? Cred că nu. La toți, mai puțin la tipul ăsta. Da, eu n-am verificat cutia poștală, nu? Bine, atunci plecați de aici. Plecați de pe teritoriul villagerilor. Nu. Nici eu una ce alta, iau mărul. Tot. Hai că nu-i rău. Lupta echilibrată. 1 versus 1 milion. Dar eu mă descurc cu ăștia. Pe bune, mă. Da! Chestul legenda? Hai că da, hai că... Nu. Retragerea prost. Prostuțule. Prostuților, sunteți bine? Dar pe bune, mă, de unde se iau ăștia? Nu, fu! Dă-i și fugi, bărene! Nu. Mori. Retragerea. Fiu. Wow! Deci eu nu folosesc uneltele. Cred că pentru că sunt mare prost. Mori. Bine, mă! Pă, creeper-ul ăla ar fi de să bubuie acum de 1000 de ori. Un longbow? Hai că da. Nu. Bun. Nu. Mori. Bine, deci, m-am retras puțin pentru că
Pot să-mi pun arcul ăsta și nu e rău. Doamne, hai că mi-am pierdut mouse-ul dacă e. Pe bune, mă. Ok. 2000 de ori vreau să iau chestul și nu l-am luat. Mai bine zis, de 0 ori vreau să iau chestul și tot l-am luat. Oh! Nu, haide-mă. Cutlass. Ce doamne e asta? Vedem pe urmă. Ok. Deci. Îi bună rău de tort. Ok, hai că iau. Dar întâi, mă scuzați. Eu am de gând ca astea să le vând. Că eu pot să nu mai am nimica. Adică da, eu nu le-au prea multe iteme. Mă scuzați. Da, chiar. Adică pe bune, doar eram prea concentrat la să lupt. Dar terminați odată. Of, Doamne. Oh, supplies. Era o bandă și pâine. Nu e rău. Chiar nu aproape. Dar tot să mergeam. Prost! Hai că da. Ok. Pe aici? Nu. Hai că ăștia mă iau la mișto. Of, Doamne. Hai că shadow formă. Power the beacons, mă iei la mișto. Hei, bună ziua! Racheta! Ok, bun. Bine, bă! Mori. Nu. Am poțiune de regenerare. Tu ce cauți aici? Ți-am zis să-ți verific cutia poștală. Unul este. Hai că mai am ceva bicănuri de luat. Hai că da. Pe aici mai e la mișto. Seriu, boss. Haideți, muriți! Tu. Bun. Încă un beacon. Hai că da. Bă, bune, dacă nu... Hai că mai rău regenerare, repede! Da, gata, hai că... Bine, mă, hai că merge de minune. Bine, ori și... Ok. Hai că nu-i rău. Până când deloc. Da! Nu pot să nu observați să ești nebun. Level 5, nene. Hai că... Ca tare, eu, dacă să fiu sincer, am un level mult mai mare. Bagure, unde mai e unul? Aici. Vezi mai pe aici unul. Hai că... Deci, da... Dacă veți da un like, garantez că nu o să mor. Dacă nu dați, garantez că mă las de YouTube. Deci, adică, dacă veți da un like, îl voi aprecia. Dar, bine, și dacă îmi scrieți în comentarii ceva,
Da, pot totuși să vă dau un răspuns și dacă încă ceva, da, puh. Ei, las. Stați. Vreau să încerc aia. Totuși avea puțin logică să fie posibil, dar ia stați. Bun. Nu. Ăla mișto? Încă ce, pe acolo cum să ajung? Găsesc eu să nu vă temeți. Bine. Ok, deci se pare că am reușit să găsesc într-un final asta. Ok, Catariu acolo am pus pauză, dar nu vă luați de mine, ok? Nu mă judecați. Ok. Bun. Următorul checkpoint luat. Bun. Băieți, haideți să luptăm dacă vreți. Babure, haide, bă. Hai că nu e greu deloc. Nici n-am folosit undița nivelul ăsta, ești nebun. Am folosit pe un creeper. Dar nu contează. Hai că a venit și ăștia. Babure, bă. Nu, iau eu porcul e meu. Trickball? Ia hai să vedem ce chestie are trickball. Multi 20, 60, 12, 24. Păi, cred că eu. E bună. Da. O știu pe asta. Ia prins. Ui. Se duce în pământ sus. Hai că stă numărul 1. Și efectiv, dacă încerc să... Hai că, da. Nu lasă. Wow! Asta are... Wow! Ia priviți. Wow! Și s-a dus în alte entitate lor. De ce priviți? Nu. Nu mai... Dar... Așteptați. Superiori. Ce asta idee? Nu era un bundle. Cred eu am 299 de săgeți în momentul de față. Efectiv, uitați-vă la numărul meu de săgeți. 299. Wow, ce tare. Să vă abonați la mine în caz că vreți și voi o serie din asta de... o serie de... când... vedem dacă YouTube... dacă TikTok-urile sunt reale sau false. Să scrieți în comentarii și să îmi dați și un subscribe, că aș aprecia foarte mult, pentru că un subscribe înseamnă foarte mult pentru mine, deci... Oh, nu. Băieți, cheia care fuge a revenit! Bun. Până aici. Hai că s-a dus în cactus. Nu, cheie. Ok, a mers.
Nu, ne trebuie cheia de aur. O, da. Uite, acum e de cheia de aur. Ha, nu, acum trebuie să căutăm. O, firar. Firar. Nu. Crezi-mă, e chiar greu. Ce simt partea asta. Dacă... O, firar. Nu, mori. Sparole? Nu. Ok. Părul acum păguit, doamne. Hai că păguit bine rău de tot. Hai că... Bine, știi acum cred că să se deschidă un pod? Nu. Acum? Da. Mă gândeam eu. Ai că am primit un longbow bine rău. Oh, nu, am luat cheia de aur, am luat-o, am găsit-o. Da. Acum, voi, muriți. Cheie. Bine, merg. Bine. Nu. Bun. Nu. Dar cum? Cum s-au luat monștrii ăștia aici? Cheia de aur fuge mai repede decât cealaltă. Dar de ce, Doamne? Hai că... Da. Trebuie să-i dau un arc cheii. Bine, mă. Dă-i gazul și... Tu. Nu pe acolo. Bă, de ce, Doamne? Nu mai contează. Știi ce? Mă întrebam, dar de ce oare când îți iei damage cheia fuge? Totuși nu are prea mult sens. Cheie. Bine? În plus uneori mobii iau cheia. Nu. Bună. Bine, bă. Hai că numărul 1. Pe aici luăm. O, da. Bine, mă. Mă scuzați. Ok, uite acum. N-am observat atâția mă scuzați, eu doar m-am regenerat. Hai că da. Mai da mișto. Hai că răspunsul e da cu 10 plus. Firar. Ok. Ha? Bine, mă. Acum plecăm. Nu. Firar. Ok, am plecat. Nu e bună. Bun. Mai da mișto. Of, Doamne. Iar tu. Of. Nu. Trick bomb am luat. Încă un level up, dar ce, Doamne, am luat 2 level up-uri. Hai că da. Bun, perfect. Sunt invizibil. Dar nu am terminat cu asta. Da. Nu e cea mai greu. Crezi-mă. Hai că eu... Voi efectiv vedeți că eu până acum încă am 3 din 3 inime, că jos ne scrie niște ceasuri cu o inimioară. O, da! Credeți-mă, itemul pe care eu l-am luat, armura asta, e mult mai bună decât credeți. Gives you a pet bat, adică un liliac. Și efectiv, asta mă va ajuta, deci, e mult mai bine. Bun, uite acum am timp să plecăm în sfârșit. Doamne! Ce? Antenat? Ce să spui? Aha, da. Fun ești în deșert,
temple. Another I don't know what. Doamne. Ok. Bun. Să vedem. Oh, se deschide și ce? Totem of Shielding? O, da. Itemul ăsta e bun, totuși. Bun. Am o întrebare. Oh, bine. Mă scuzați că fac asta. Dar, și pe asta, asta are plus 20. Asta are plus 30. Păi, tot e bun. Dar, lasă. Și știți ce aici? Bă, ăsta pot să-i dau damage, dar el n-are nimica. Chiar dacă îi dau ia priviți. Chiar dacă lui ăsta îi dau cu artifica în cap, el n-are nimica. Cu unghița, nimica. Cu shield-ul. Tot nimica. Dacă îi dau 1.000.000, tot nimica. Deci, balotul de fân totuși este mai puternic decât toți, dar asta nu are sens. Strike mode. Of, trebuie să omorâm ceva mobi. Trebuie să omorâm 70 de mobi cu mâna goală. Adică gen așa, cu pumnul gol. Cum? Explicați-mi și mie. Hai că numărul 1. Dar hai să vedem dacă liliacul meu se descurcă. Ce? Voi vedeți ce văd eu? Oată, de ce? Eu nu mai pot. Papure. Deci, efectiv, unde este tutorialul ăla? Nu-i Creeper-Woods, nu-i Soggy, nu-i Cacticale, nu-i Pumpkin Pastures, nu-i Redstone Mines, nu-i Death Shard Temple. Efectiv. Doamne, de ce am rămas fără cuvinte? Imposibil. Efectiv. E imposibil la Desert Temple. 5? Nu. 1? Hai că da. Mă scuzați. Și că asta e 16, asta e 10. Hai că numărul 1. De ce? Da. Și că poveste. Dar să vă zic ceva. Că bine, nu mă nebănesc, dar dacă vreți să facem, când testăm TikTok-uri să vedem dacă sunt reale sau sunt vrăjeală, nu uitați să dați un like, un subscribe și putem să încheiem aici video. Deci, da, asta o zi bine. Că dacă v-ați dori o serie de asta în care testăm videouri, de fapt TikTok-uri, să vedem dacă sunt pe bune sau vrăjeală, să scrieți la comentarii. Acum de ce mă duc acolo?
Hai să vă zic. Păi... Pe aici, acolo... nu mă întrebați ce este cam... Să vedeți... Bine, nu mă întrebați ce este în colț cu... Display to account. Mă scuzați, am făcut eu o șmecherie pe lumea asta. E că am intrat pe lumea oarecare. Mă duc acolo. Cred că deja ați priceput cu toții de ce. Da, exact. Nu muntele cu lavă, ci outpostul. Ultima chestie rămasă, vreau să le fut din ce stă la ăștia. Hei, șefule, ești prost? Să te împing de aici dacă ești. Poftim, te împing pe tine. Tu ești mare prost, deci vă verific chestul. Sunteți arestați. Stați. Hai că chestia asta are o chestie perfect normală. Dacă vreți să auziți, să așteptați un minut. Doamne. Stați. Încă... Bun, deci... Hai că perfect normal. Hai că ăsta icon care strigă, aruncă, băi, nu-i bun de nimic. Hai că asta a fost videoul de azi, sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe. Dacă nu îl dați, atunci începem peste un an. Adică anul următor. Sau luna următoare. Deci, dacă vreți pe acum, vreunul, scrieți în comentarii, dacă vreți. Deci, da. Când ăsta a fost clipul, sper că v-a plăcut, deci noi ne vedem data viitoare. Salut!